Bună din nou! Bine v-am găsit sau regăsit la Povești de decembrie, ziua 10. Astăzi vreau să lucrăm împreună un alt model de glob, pentru că toți suntem în perioada sărbătorilor și despre asta este vorba. Am să lucrez cu firele acestea. Sunt firele pe care vi le-am mai arătat și la celălalt glob. Sunt fire de acril, iar acesta este un fir lurex. Dar pentru că nu are aceeași grosime ca și ăsta, eu tot timpul îl voi pune în două. Voi folosi croșeta de 3,5 și vom începe cu firul acesta alb și voi face 25 de ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4, 5. Am făcut cele 25 de ochiuri de lanț și acum voi lua firul acesta. Îl voi pune în două și știu că îmi trebuie aproximativ 1 metru și un pic, cam așa. Îl voi pune în două și mă voi duce aici și voi face pur și simplu un picioruș scurt. Trag bine de firul alb și aici voi face un ochi de lanț. Și în același, deci practic aici e ochiul în care ne-am prins, nu îl considerăm pe la un ochi. Tragem bine de el și e ca și cum în al doilea ochi de la alb ar fi deja un ochi, un picioruș scurt cu acest fir și al doilea picioruș scurt. E ca și cum facem două piciorușe scurte în acest ochi și voi lucra peste fir ca să-l ascund pe cel alb până ajung la capăt, dar nu la capăt de tot, ci cu două ochiuri înainte de a ajunge la final. Sunt cu două ochiuri înainte de a ajunge la final, aproape mi se termină firul, dar nu e niciun fel de problemă. Și aici voi face în felul următor. Introduc ca să fac un picioruș scurt, dar nu-l termin și mă duc și în următorul. E ca și cum fac o scădere, nu e ca și cum, că de fapt asta și fac. O scădere aici la capăt. Și voi tăia capătul firului. Întotdeauna vom lucra pe fața lucrului și acest prim rând, deci toate aceste rânduri pe care eu vi le arăt se vor repeta, doar că în loc de ochiurile de lanț pe care le-am făcut aici, vor fi la următoarea tură piciorușe scurte. Și când vom termina cu fir alb, vom încheia pentru a uni partea asta cu finalul rândului. Acum, am terminat cu gri, cu auriu, iau roșu. Tot pe fața lucrului mă voi duce aici în primul ochi de lanț, în primul cu auriu și voi face un ochi de lanț și un alt picioruș scurt. Puteți să faceți și două piciorușe scurte aici dacă considerați că acesta nu vă puteți prinde ulterior în el, dar eu zic că este suficient și că practic la începutul rândului este o înmulțire și la finalul rândului vor fi două piciorușe lucrate împreună. Și acum, acestea le considerăm ca și cum ar fi două piciorușe, mai lucrez încă două piciorușe scurte. Și în acest moment vom face în felul următor. Iau fir după croșetă, mă duc în următorul spațiu, scot firul așa în afară, agăț din nou după croșetă și mă voi duce și voi mai face încă o dată același lucru. Și trag firul prin toate firele de pe croșetă. Și mă voi duce în următorul spațiu și voi face un picioruș scurt. Din nou. Iau firul după croșetă și în următorul spațiu fac o dată așa, iau iarăși fir și 2. Și iarăși trag prin toate. Și voi face un picioruș scurt în următorul spațiu. Și în felul acesta ne iasă niște bobițe, niște pufuri. Deci voi face așa până cu vreo 4-5 ochiuri înainte de a termina. Până înainte de a ajunge la capăt.
Deci am făcut un ultim puf și aici aș mai avea 1, 2, 3, 4, 5, 6 piciorușe scurte de făcut, dar am terminat puful, voi face aici un picioruș scurt după el și acum voi mai face 1, 2, 3 piciorușe scurte. Și acum, ultimele două ochiuri le voi lucra împreună. Și din nou, voi face un picioruș alunecat și închid și acest rând. Așa arată în acest moment acest glob. Aici, dacă ați fi vrut, ați fi putut face aici un alt puf, dar atunci nu mai rămâneau după decât 1, 2, 3 piciorușe scurte. Deci, cum vreți voi. Dacă vreți să rămână mai puține, faceți mai multe pufuri din acelea, dacă nu e ok și așa. Pentru că oricum astea vin la capete. Și acum iau din nou firul auriu și mă voi duce aici în primul ochi de lanț și voi face un ochi de lanț, dar cum firul ăsta este mai subțire, aici voi face două piciorușe scurte în același spațiu, ca să se cunoască mai bine că sunt două. Și după aia voi face un picioruș scurt în fiecare ochi de la rândul anterior. Am ajuns cu două ochiuri înainte de capăt și voi face din nou două piciorușe lucrate împreună. Și acum va trebui să facem din nou un rând scurt cu firul alb. Și vom repeta practic alb, auriu, roșu, auriu, alb și tot așa până o să vă arăt și aici cum fac cu alb și după aia voi repeta aceste rânduri. Voi puteți să faceți în ce culori vreți. Un ochi de lanț și în același spațiu voi mai face încă un picioruș scurt. În toate celelalte câte un picioruș scurt și la final două lucrate împreună. Deci vom lucra așa până la finalul rândului, repetând aceste nuanțe. Voi v-am spus, puteți să faceți în ce nuanțe vreți voi, întotdeauna înmulțind la început și reducând la final. Și voi termina cu un fir auriu pentru ca ulterior să mă unesc de cel alb. Așa arată fâșia mea. Cred că din cauza firului auriu, cum nu este de aceeași dimensiune, pe partea asta s-a cam strâns, dar nu e niciun fel de problemă. Deci aici este începutul meu de rând și aici este finalul rândului. Și are 1, 2, 3, 4, 5, 6 rânduri de bobițe și dacă ar fi să măsor dintr-un colț în celălalt, sunt aproape 13 cm. Și acum ce va trebui să facem? Să tai o bucată de fir din acesta alb, să iau acul de cusut și pur și simplu să pun în felul acesta proiectul nostru și am să mă duc aici cu firul cel alb. Să trag firul, dar nu până la capăt. Și mă voi duce pe aici așa. Și din nou aici. Și pur și simplu mă voi prinde de
cealaltă parte pentru a uni acest glob într-un cilindru. Facem așa până la final, dar nu voi tăia firul. Și am stat eu și m-am gândit acum și voi trage așa de firul ăsta ca să-mi rămână ulterior să închid și în partea asta la altă, pentru că am suficient fir de lung și atunci îmi rămâne ăsta să închid aici și cu capătul ăsta la alt voi închide pe partea cealaltă. Deci continui. Am ajuns la capăt și voi lăsa firul acesta și mă voi duce în partea elaltă, pentru că vreau prima dată să scap de partea asta, unde sunt firele astea așa, toate, că o să vreau să le bag pe interior. Și acum mă voi duce pur și simplu și voi face în felul acesta. Din loc în loc mă duc cu firul alb și voi face genul ăsta de cusătură. Trebuie un pic de răbdare. Deci voi face lucrul acesta până la final pentru a putea strânge, că vedeți dacă trag de firul ăsta, începe să se adune lucrul nostru. Deci fac treaba asta până la sfârșit și vă arăt imediat. Am ajuns de unde am plecat. Și acum toate aceste capete le voi băga pe interior. Nu vreau să văd nimic pe partea asta. Și voi strânge. Voi strânge până se vor uni aceste vedeți cum se vede? Și acum mă voi duce cu firul alb doar prin alb pentru a strânge și mai tare acest capăt. Și acum firele de aici, de pe interior, nu se mai văd absolut deloc pe partea de față. Voi mai face așa câteva rânduri și mă duc pe interior să ascund acest capăt și ne vom vedea la capătul celălalt. Așa arată în acest moment. Vreau să vă spun că eu am vrut să-l umplu cu vată din aceea hipoalergică, dar m-am gândit să iau un glob din ăsta
pe care nu l-am folosit anul acesta la brad și să mă folosesc de el pentru globul meu. Așadar, ce va trebui să fac? Să iau celălalt capăt pe care l-am lăsat noi după ce am terminat de cusut și să începem pur și simplu să ne ducem și să unim acest capăt, nu știu cum să-i spun, gura globului, nu prea are sens. În felul acesta mă voi duce și voi strânge cât de tare pot. M-am mai dus încă o dată prin tot ce a fost alb și practic am strâns foarte bine acest glob aici în partea de sus, trecând doar prin partea albă. Și acesta este rezultatul final. Va trebui să ascund acest fir, mă voi duce pe aici prin alb pe dedesubt. Sper să vă placă. Vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine la povești de decembrie, ziua 10. Deja am ajuns la ziua 10. Mai avem foarte puțin. Bine, foarte puțin, 15 zile. Sper să reușesc să mă țin în continuare de treabă. Vă doresc sănătate, spor la treabă și nu uitați, dacă lucrați după aceste tutoriale, să mă strigați și pe mine ca să pot să vă admir munca.